tuturor și bine v-am regăsit la un nou joculeț pe canalul acesta, se numește Stochiul, nu știu cum, Shiny Game, nu dau multiplayer deocamdată. Așa, eu mi-am mai adaptat un pic caracterul, dar da. Bun, și da, pe aici este un cufăr, frate, prea târziu. Bun, și începem. Unul din o mapă, deocamdată nu avem arme bune și trebuie să mă bag cu mii de cârtițe, cu arme proaste, cu armă proastă, care dă 3 de damage. Bun, dar nu e. Parcă urmă. Ia, e ceva aici. Uitați-vă pe hartă, în colțul din dreapta și e harta. Și unde e mai alb, acolo sunt eu. Fuck. Mi-e frică să intru aici, că poate mă vor bate. Nu știu. Hai, că vom vedea. Vom pierde din câte să știe. Se încheie direct fără să spun eu. Se încheie, asta e. Dar dacă se întâmplă, nu la ceva sprint. Nu, ai ce cufăr. Armă. What the fuck? Da, e și Maria lângă mine. Bună. Fuck. Uite ce bună. Frate, asta va avea... Nu avem. Liliacul, e cel mai bun. Și am 11 bunuri, deci... Cât m-a trebuit, frate, la aparatul ăsta? Trebuie 15. Bun, dau niște... Trebuie să mă bag. Hai, e plin? Nu. Că e un Detroit ăsta mare, să fie el. Dar l-am pus ușor. Destul de greu. Să te ducem înapoi să iei ceva? Da, uite, un semn de exclamare. Este și Maria. Are și joculețul, ne vom juca. Cât mă costă, mă lasă? 30 pentru robot, mamă, l-aș lua, dar nu am destul bani. Am să încerc 30. Am să încerc să țin telefonul mai aproape de mine, ca să mă auziți. Fac. A intrat și s-a întâmplat să intru de asta cu boss-ul. L-am bătut pe la mare. I-am bătut un boss om de zăpadă. Nu de ăștia. Realul, care e în floare. Știi care zic, nu? Păi, bossul real nu e floare. Nu, care e în floare. Aia. Și caracterul meu este acesta, care se plimbă acum în cerc. Ceea ce e pisica mea, nu e altceva. Vezi? Că ea se țină cu mine. Bun, oare de când a început? Mă întreb câți bani din joc am. 20. Fac. Bate. Poate era bossul care mi-a picat și mie. Nu, că știu cum arată bossul. Știu cum arată aia la boss. Încă nu mi-arată harta, aparent. Nu, că ești înăuntru aici. Da, până nu dă clean, ce asta? O pușcă și foc. Crezi că m-a prins ceva. Nu-i doar un copac. Nu-i doar un copac, ceva care îți dă minus un bonus, dar mi-a dat ceva bun. Am mai puțin heal. Fuck. Nu să ne-au heal. Unde sunt eu? La chestia cu gratia. Mă aduc mai întâi la chest, că îmi va da o armă bună. E un chest aici, cum mă observați. Și frate, Urcă. e mai bun decât arma asta. Eu am avut furca și l-am bătut pe boss. Poate nu, poate da. Poate da, poate nu. Fac. De ce ai spus? Habar n-am. Poate E house aici, aparent, dar... Ia vedem că, bă, dă bine damage, dă 8 damage, dar nu e chiar atât de bun, pentru că... i-am dat 200 de ori. Da. Fac, o să mă bat. Da, odată pierdem, gata, încheie episodul. E doar un episod de test, nu e ceva. E practic un 2 episode. Probabil nu mai posta. Și azi voi posta 2 jocuri.
Minecraft și cu cam atâta. E un punct de interes aparent aici. Cât cert, mă? 5 dată. Am luat și nu știu ce mai dat. Da, am o grămadă de Bună. Că gata, mi-am activat puterea și am două lucruri. Am două funcții și acum nu mai am două funcții. Am aș avea ceva să fac așa, să dau de mici prin perete. De, uite, am văzut pe ăla. Fuck, dude, fuck. Ce cârtița asta? Ah, da, și mine. Mă va bate aici. Am doar 2. Da, probabil că va fi un episod foarte scurt. Nu m-a bătut. Mai bun decât credeam. Niște bănuți, niște astea și... Pe fiecare misiune care o faceți va da bani. Păi, Arcul. nu, mersi, că-i prost. Dacă eu vreau asta. Așa. Și asta. Cel mai nu mai am bani, dar e mai bine mi-am luat heal. Bun. Vreau mai întâi la punctul de interes de chest de aici, nu? Ce? What? Da, știu ciudat. Bug? Da, bug. Păi, că la alte zone le-am... Gata, o să ajungi la portar. Ăsta din mijloc. Eu alegeam mereu timpul. Pentru ce? Îmi plăcea mie timpul. Că dacă citești în plus. Cu nimic? Nu știu, citești Nu. care dată citești ceva în plus. Cum ajunge la ăla? Și ceva, vreau să dau de mici prin perete. N-am dat chiar voiam eu. Cum vedeți, ăsta se încarcă singur. Bă, Și acum 6 de astea. apoi să postez și eu. O să postez când vreau. Pentru că Maria are unde făcut. Pac. Frupe. Mai pe o afară? Cred că nu. Fuck. Bă, dar n-am și o pușcă, o ceva. Nu, n-am. Am o furcă. O furcă. Lasă-mă în pace. Te rup. 6 din 7, cum am făcut atât de mult heal? Poțiune albastră pentru chestia aia albastră de acolo cu 180. Nici un bănuț. Nu, un bănuț. Păi bă, în loc de puține vreau o armă. O armă destul de bună din câte văd. Și ăsta... Fac. Trebuie să bat direct un intru, că nu vreau să mor. Dacă am și armă nouă. Poate ajungem la boss de data asta. Poate da, poate nu. Nu o să ajungem, că deja încep să-mi dea heal la viață, nu la armură. Hai, mi-a crescut cu un armură. Și vârstă de la acolo. Deci că păzește cu moara. Nu cred că se aude foarte bine vocea mea. Nu cred că se aude. Se aude foarte bine vocea mea. Mă voi uita oricum pe video. Aș văd dacă se aude bine vocea mea. Bun. Da. Și cred că cam... Da, oricum... Păi vreau să ajung la chestiile astea pentru... What the fuck? Ce fain e ăsta? Pentru că... Nu, mi-am consumat toate alea. De ce? De ce a trebuit să folosesc asta? Nu. Nu. Nu vreau nimic. Că mi-am strâns bani. Fuck. Mă bate-i. Că am rămas fără chestii de alea albastre. 6 mai ai. 16. Fuck. Bă, am să trec cu asta. Oricum cred că o să mor. Dacă nu mă ajută psica, o să mor. Taule, mai 3. Gata.
bine că ai pisica. De bine că ai 7 la 7. Dar cum fac? Da. Fac, nu, te rog, ajută-mă pisică. Gata, mă. Nu știu nici de astea. S-a agățat ceva de părul meu. Uite ceva, un punct de interes, poate mă ajută și pe mine chestiile astea. Știi ce te ajută? Diamond. Folosit. Acum poți să iei ceva de la aparatul ăla. Nu pot. Ai 30 cu ăsta. Și Ah, tu ai ai 32. dreptate. Da, cum ajungem de la acasă? Merge aici. Primul loc unde m-am spawnat data. Da, ai ajuns? Și acum merg unde m-am spawnat. Cum observați și vedeți. Dar eu vreau... Am folosit toate data asta, nu nicio problemă. Degeaba te Da. Și am 26. Sper să-mi crească singure. Cresc? Nu cresc. Trebuie să mă știu și... Nu știu ce m-aș face fără pisica asta. De ce am intrat eu aici? Că da, poți să ieși. Nu pot. Bine, oricum trebuia să intru ca să fac rost de... Nu pot. Nu crezi că m-a bătut. Mă uitam la crâța aia. Nu prea am văzut că... Mă va rupe în curând oricum. Și am crezut că e deschis gardul. Nu, trebuie să fie lăsat în jos. Fuck. Păi, dar nu e în jos. Ce? Se vede că e în jos. Asta. Nu. Ciudat. Fac. O să postez un episod de Craftman. Bravo, dar eu gata, nu mai postez Craftman și Minecraft-ul real. Eu postez Încă. Mă voi bate cu niște crâțe uriașe și cu niște stele și cu niște... Nu, probabil că era un chest acolo. Pisică, bate, pisică! Fuck! Mă bate! Bai! Pisică! Nebună! Face-se cu ei. Mai e o stea care dă foarte mult damage. Fuck, mi-a distrus tot armura. Și apoi mai se face... Am căzut din pat. Cred că... Mai am căzut de 3 ori. Perfect! O contează? Uite spagea asta de aici. Ce? Ăsta albastru. Nu O să-ți merge. dea de aici. Nu merge. O să iau. Fac. Ai intrat tu aici? Că parcă aici am bătut pe ăia, nu? Văd boss-ul. Următorul este boss. Următorul este boss-ul. Boss-ul final. Nu zi. Deci, ăsta sau asta? Bă, parcă ăsta e mai... E arma aia. Tropical. Nu crezi că mă bat o de asta? Că muream de o flicare. Uite-te și tu e boss. Cum ajung la el? Pe aici. Oh my god. Nu. Uitați-vă și voi ce boss de gold. Gold, da. Nu mai știu să zic. Ce mare e. Fac, cred că mi-a distrus tot armura. Ce chestiile alea astea? Câți, bă, nu-ți mi-a dat. Cât? Nu știu. 65. Hai, bate-l. Bate-l, Am bat. căzut din pat. Bă, deci dacă îl bat... Lasă că stă pe jos. Oricum e curat. Nici o șansă să-l bată pisica. Nici Ieri. Nu, du-te pe de aici. Dă-i. Dă-i pisicuța mea. M-a bătut. Era clar că mă fă bate. Hai să dau 200. Să-mi reîncarc și gata. Da 200 și mi-a reîncărcat și gata. Bă, dar îi dau plus? Care-i de plus? Aștept. Ce stau de lângă el, frate? Gata, am pierdut, asta a fost. Ia, cam de departe am ajuns eu. 1 din 5 lap. Nu foarte departe. Și gata, zic. Plus 370. Atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like și să vă abonați. Pa, pa. Bun, mi-am mai făcut un mic de la caracter. Dar nu mai ai niciun ban. Și am 200 din 200, da. Nu, și cam cu acest
sau dacă mai doriți și alte episoade din acest joc, nu uitați să dați like, să vă abonați. Ce iasă? Papa. Deployed. Trebuie să ai bani. Să depozitez. Ai depozitat ceva? Bun, da. Și hai să fim numai singuri. Și da, cam atât cu acest episod. Dacă doriți și alte episoade, stai. Nu uitați să dați Și cam atât cu acest episod. Dacă mai doriți alte episoade din acest joculeț, nu uitați să dați like și să vă abonați. papa. Pa, pa. Uitați și cum